Ce să facă Cristi? Și de bătaie. La ce să dea bătaie? La mașina lui Tati. Cui? Wow, la mașina lui Tati. Să-l bățăm pe Manu. Dă-i tare, dă-i tare. N-ai dat tare, numai pe mine ascultă-mă, Cristi. Prinde. Să-l prindem și să-i dăm un șut. Hai, salută-mă! Hop, hop, hop! Hai! Salutări de la Vladimir! Salutare! Hai, salută și tu! Salutare. Salutare. Bă, unde-i copilul meu? E mic. E aici. Fii atent, ar trebui să-l ieși ochelari, e mic, că nu-i de stat cu ochelari acolo. Vai de stat. Wow, o vale mare. Dar cum de tot oprit? Toate de joc. Acum Emi, ne dă bătaie la- ochelari încoace dacă vrei să mai stai acolo. Ți-a dat vreo cracă jos. Intra. Vezi că dai în ăla. Dă puțin în spate. Sau du-te că ai scăpat. Băi, vezi? Ai și eu faci. Parcă ești. Da, bătaie. Parcă mașina ta e un bec. Mic la mără. Mic și amară. Mic șamărui. Uite, Nu, auziți mic și păsărelele, auzi păsărelele? S-aud păsărelele? Da? Și vrăbiuții. Și vorăbiuții. Auzi. Nu mai văd pe Sunt și tare. animale în pădure? Da. Ce animale sunt în pădure? Urs. Cu asta să mergem la cetate. Urs este. A, la moșna? Băi, nu mergi cu păduri cu ei. Mai știu eu. Ce mai știi? Veveriții? Și vulpii? Este vulpe aici? Da, ce veveriți. Și veveriții sunt? Da, și veveriți. La unii s-o dus oare Manu sau... Uite, îl văd, îl văd, Din văd. înainte. Rașu, sunt mașina lui. Da? Da. Că eu am ochii, sunt ochi X, cu raze X. Aoleu! Îl văd, am raze X. Hello, Alex! Puneți ochelari, hai puneți ochelari. Da, și eu știu în tot umbli. Da, pădurea Uite, mare, Cristi. Anca e botoasă. Păi zi unde vrei mergi? Rămânem aici sau mergem în alt mai Da, sus? sec. Pădure, a? Ai destul și aici, nu nici prafă și umbre și aer curat și... Păi. Ha? Ne mai plimbăm noi după așa. Mami, dacă te spusesc, nu mă băga în seamă. Și ce a zis, mergem tot în deal? Păi, Uite, dă-o leac pe acolo, ca să putem merge. Dai, pe Nu, aici. Chris, nu merge.